Bună, prietena, să-ți facem un video pe Brawl Stars. Hai să pun, ne dă retrelog, prieteni. Hai, e lăsați. Hai să punem alte hărți. Deci nu. Punem asta. Să vedeți la prieteni. Nu știu. Bravo, și am dat închide tot. Mama, avem un player ca al meu. Deci e cam răuț să treaba. Greuță, bine zis. O răuță. Bum tachirumba, bum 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 tachirumba. Să ăsta micu. Bum tachirumba. Păi chiar suntem chiar buni. Dăm chiar bine. Dar ce ușor îi batem. Vezi că îi dăm de acolo, îi dăm de acolo, îi batem. De ce tu dai mă la mine că te bat? Bă, prieteni, s-au bătut cu... Bă, ne-am omorât în același timp, Franci. Nu mi-e șmecher, dar șmecher e că și-l batem. Oh, baby! Am câștigat, yes! Baby! I-am bătut unul și am murit doar o dată. Rumba, bum. Și să acceptăm. Avem prieteni. Chris, Eric. Sper prietenii mei. Buni. Unde vreau să mă duc? Așa, aici. Bum, mi-a apărut ceva. Ready. Mă scuzați cum s-a auzit un sunet. Mă scuzați. Și hai să le luăm, să o reluăm la joc. Da, prieteni, și luăm acest box. Bum, tachirumba, bum. Păi cineva tot dă noi. Oh my god, mi-a prea mult damage. Nu trebuie cu cineva care să dea mai puțin, mai aproape. Îl bat, să-l bat, te rog. Nu! M-au bătut pe mine, prieteni. Am pierdut, minus 4 trofee. Cam multicel. Bim, bum, bum, bim, bim, bim. Hai să le zic la prietenii mei să-și ia niște. Tu ia-ți-l pe ăsta, Eric. Oh, Eric a dat și Ready și-a luat și al Brawler. Tu ia-ți-l pe El Primo. Ready. Gigi! Hai să începem, prieteni, să ne auzim. Hai să începem, prieteni, să ne auzim. Cam ce stai? Ai, cântecul meu. Cam ciudat. Mamă, ce robot! Care împușcă cum arată fratele meu. Ca lui Cristian. Nu știu cum îl cheamă, în fine. Nici nu-mi pasă. Că avem două din astea. Mi-au bătut prietenii. Oh, baby! Nu ne iau. Mi-a prea mult damage.
baby. Vezi să Eric joacă cam bine, e un player bun, Eric. Chiar nu joacă rău. E foarte bun, Eric. Un pic, ne arată un pic de meci cam mult. Cum batem, îl batem, păm! Ai ratat, ce-a ramtat. Bă, că el da, marcă, dar mine și altcineva îl bate. Marcă, pierzătorul, nu-l mai bete, pe pica. Bă, mă, că-am bătut, m-au cam făcut. No, baby. Bă, Eric, am murit odată și eu de 2 ori și tot de 2 ori n-am făcut absolut nimic. Am murit doar de 2 ori. Asta e ce am putut să facem noi. O, ce brawler și-a luat! Bă, dar pe ăsta nu l-am, ăsta e alb. O, ready. Colimare, mama. Rincoma submarine, să care să... Bum, păcă, bum. Bat pe toți. Dar bam, v-am bătut. Bă, lasă-mă mie, Ericheșcu. Ce rău ăsta, boxul ăsta. O, aici merge bine treaba, Trebuleanu. Bă, dar nu e nimeni pe aici. Bă, ăsta e frică. Bă, dar unde sunt, mă? Știu că eu nu-i văd. Sorb sau ce? Bă, ce mișcat. Uite ce fac. Bă, dar unde sunt ăștia, fratele meu? Că nu văd pe nimeni. Uite aici un player. Bă, e 3v1, sigur că îl bate. Unde-i treaba? Uitați sus. Văzut toți Dara. Colimone. Pum. Bă, dar unde-i Dara? O, Darițo! Hai să debatem. Bă, Dara, Jam. Am bătut-o pe Dara și am și câștigat. Am bătut 1 și am murit de 0 ori ăștia. Bă, ăsta a bătut 6 și am murit doar de 0 ori. 3 și am murit de 0 ori. Colimande. Mai 8. Super, te rog, mitic. Mitic vreau, sau legendary. Ready. Câte multe din astea. Vreau asta. 5v5, vă rog. 5v5. Yes. Să băgăm aici un friends. Încă 2. Colimane. 5v5. 5v5. Colimane. Mama. Ia uitați că luăm imediat și pe Moe. Prieteni. Bine, mucho gracios. Inimanios. Muchas gracias. Oh. Prieteni. Și eu să mergem. Și cam acesta a fost videoclipul meu. Pa! Bye bye!